Bună ziua și bine v-am regăsit la cartea la minut de azi, care este Nietoșca Nezvanova. Este primul roman la care Dostoevski s-a gândit să-l scrie, dar din care n-a apucat să scrie decât prima parte, pentru că țarul l-a condamnat la ognă și l-a trimis în Siberia. A rămas, deci, doar prima parte, care se ocupă de copilăria personajului principal, Nietoșca Nezvanova. Nu pot să spun că mi-a plăcut foarte tare, însă mi-au plăcut trei chestiuni. Prima chestiune este o chestie mai, este o chestiune mai scandaloasă și anume că această domnișoară, această adolescentă mai întâi se îndrăgostește de tatăl ei Vitreg, un instrumentist ratat și o altă dragoste a ei, o altă iubire este față de uh, o domnișoară, o alături de care este dusă să crească, o domnișoară Katia care deși și ea îi împărtășea oarecum sentimentele de dragoste, o terorizează. Așadar, o dragoste bolnavă, și cum și Dostoevski spune, o legătură cam nerușinată. Un alt element care mi-a plăcut este personajul tatălui Vitreg, Efimov, un personaj tipic dostoevskian care are un profesor malefic și îl transformă într-un ratat notoriu, într-un om extrem de orgolios care de fapt nu face nimic ci doar bea și se crede superior celorlalți. Este mai întâi clarinetist, apoi învață vioara și trăiește într-o frustrare continuă că el este cel mai bun instrumentist, cel mai bun violonist dar nu este recunoscut. Un personaj ratat tipic, dar destul de complex pe care Dostoievski îl conturează la fel ca următoarele personaje din romanele lui fi cunoscute. Și mi-a mai plăcut o atmosferă sumbră, chiar gotică, în cadrul unui castel în care această Nietoșca va este dus să o întâlnește pe Katia, dar și alte personaje boierești, extrude de misterioase. Aici Dostoevski, pe urmele romancierilor occidentali, creează o foarte uh, terifiantă atmosferă plină de taine, de mistere, cu personaje pline de umbre și întuneric, uh, care m-a făcut să duc mai departe această mică cărțulie. Ar fi bine să fie reeditată, retradusă, cu câteva note, pentru că descoperim un Dostoevski altfel. Până data viitoare, la revedere!